Acesta este Jeff și astăzi este prima lui zi într-o nouă clasă. Oh, iată noul elev. Clasă, faceți cunoștință cu Jeff. Va studia cu noi de acum înainte. Jeff știe cum să atragă atenția, fără niciun ajutor. Ce fierbinte! Acei ochi! Atât de visător! Oh. Bine, să începem! Jeff, vei sta în bancă cu Roxy. Este cea mai bună studentă a noastră. Va fi bucuroasă să te ajute să ajungi din urmă. Da. Vom fi în cuplu, atât de drăguți. Ne vom căsători și vom avea o mulțime de copii. Chiar trebuie să stau lângă această bezea roz? Ce? Bezea? Știi ce? Nici eu nu sunt tocmai încântată să stau lângă tine. Nu răspunde înapoi, Jeff. Acum stai jos. Hei! Ups, îmi pare rău. Ai vreo problemă? Domnișoară Black, vă rog să-l îndepărtați de lângă mine. Taci din gură. Amândoi, destul. Sau amândoi veți rămâne după ore. Acum nu întrerupeți lecția. Da, acea introducere nu a mers prea bine. Roxy, ești atât de norocoasă. Tipul nou e atât de fierbinte. Norocoasă? E un idiot total. Serios? Poate ar trebui să-l cunoști mai bine. E bine, să terminăm mai întâi de lipit aceste hârtii și apoi vom vedea. E atât de frumos. E ca și cum ai privi apusul soarelui peste ocean, dar în mijlocul zilei de școală. Wow, unde se grăbesc cu toții? Jeff, ești atât de frumos, Jeff! Ups, cred că Roxy are probleme. Ajutați-mă! Unde te duci, Jeff? Tocmai m-a salvat? O să stai acolo toată ziua? Ești grea, știi? Ce? Poate că arăți ca o bezea, dar cu siguranță cântărești mult mai mult. Nemernicule, aveam de gând să-ți mulțumesc că m-ai salvat. Nu te deranja, n-am vrut. Practic ai căzut direct în brațele mele. Jeff, așteaptă-ne pe noi! Roxy, a fost atât de drăguț. Te-a prins ca în filme. Nu fi ridicolă, ad literam a spus că a fost un accident. A alergat direct la tine. Am văzut-o. Poate că nu este atât de rău pe cât pare. Nu știu, sunt confuză. Dragă jurnal, tipul nou este cel mai rău, dar m-a salvat. Poate că nu este chiar atât de rău. Oh, lui Roxy nu-i va plăcea asta. Tu ai făcut asta intenționat? Doar m-am lovit de tine. Relaxează-te, Barbie. Deși, sincer, arată mai bine pe tine. M-am săturat de tot rozul ăsta. O să-ți arăt eu. Da, Barbie a noastră știe cum să riposteze. Hei, ești nebună? Ai început asta? Voi doi, ce se întâmplă aici? Luptele cu mâncare sunt strict interzise în școală. Amândoi rămâneți după ore. Acum duceți-vă să curățați totul. Oh, se pare că amândoi sunt furioși. Nu-mi vine să cred că fac detenție cu un leneș. Nu am mai fost pedepsită niciodată până acum. Oh, nu! Asta va intra în cazierul tău permanent. Îngrozitor! Ai de gând să mă ajuți sau ce? Nicio șansă. Ești grozavă pe cont propriu. Ajută-mă să curăț asta. Este și detenția ta, ca să știi. Sunt ocupat, nu vezi? Hei! Dă-mi-o înapoi! Nu până când nu mă ajut să fac curățenie. Cei doi nu se vor înțelege niciodată. Și din nou, poate greșesc. Îmi pare rău. Stai, ți-ai făcut temele tot timpul? Dar ești un leneș. Asta ai decis tu și acel
profesor judecător, judecându-mă în funcție de felul în care arăt. Deci, îți pasă de școală? Da. Avem note bune la vechea mea școală. Ei bine, cu excepția matematicii. Astăzi chiar am vrut să studiez, dar am avut probleme datorită ție. Datorită mie? Tu ai început. Ți-am spus că a fost un accident. Și în clasă m-ai numit bezea. Te-ai uitat la tine? Hai, acești doi chiar au încurcat lucrurile. Se pare că cineva va trebui să facă primul pas. Poate am fost puțin cam aspră. Bine, hai să o luăm de la capăt. Te voi ajuta cu matematica. E bine? Haide, Jeff, spune da. E bine. Mai degrabă așa. Uite, partea asta nu este grea. Aha. Vezi? Matematica nu este atât de rea. Poate doar pentru că am un profesor bun? Se pare că nu toată lumea este fericită că se înțeleg. Ai înțeles? Da, fan-clubul lui Jeff cu siguranță nu este încântat. Și este clar că plănuiești ceva. Să sperăm că nu este nimic prea rău. E totul în regulă? Da. Bine? Nu, nimic. Da. Uite-te la păsările îndrăgostite. Arată grozav împreună. Lasă-mă să aranjez eu aici. Se simte ca există mai multe între noi decât matematică. Mi-e sete. Vrei și tu un suc? Da, sigur. Dragă jurnal, Jeff s-a dovedit a nu fi atât de rău până la urmă. Acea privire dură este doar o mască. Cred că îmi place de el. Hei, de ce ești tot timpul peste Jeff? Ce zi să te dai înapoi? Nu știu despre ce vorbești. Eu doar îl ajut cu matematica. Și asta e tot. Da, am văzut cum îl ajuți. Vrei să-l furi pentru tine. Te-ai uitat la tine? Nu e suficient de bună pentru el. El e tare. Și tu ești doar tu. El are nevoie de o fată tare. Cineva ca noi. Așa că retrage-te, înțelegi? Fetelor, cu siguranță asta n-a fost tare. Hei, ce se întâmplă aici? Jeff, te-ai întors! Vino cu noi! De ce stai cu tocilara asta? Împarți cu noi Coca-Cola? Să împar cu voi? Da, fetelor, probabil că nu ar fi trebuit să cereți asta. Fiți atente la ceea ce vă doriți. Le-a servit-o bine. Să sperăm că o vor lăsa pe Roxy în pace acum. Lasă-mă, e bine? Mulțumesc, dar vei avea din nou probleme. Te vor spune. Nicio problemă, sunt obișnuit. Cel puțin te vor lăsa în pace. Modul meu de a mulțumi pentru ajutorul la matematică. Poate că ei au dreptate. Nu suntem meniți să fim un cuplu? Ce? Ai spus ceva? Nu, nimic. Lasă-mă să te ajut. Nu sunt expert în dragoste, dar cred că asta este momentul. Jeff Erickson, treceți la biroul directorului acum! Iată și pedeapsa mea. Bine, ne vedem mai târziu. Da, acela a fost cu siguranță momentul. Dragă jurnal, toată lumea spune că Jeff și cu mine nu suntem împreună. Dar nu renunț. Cred că știu cum să schimb asta. Wow, Roxy! Uite o surpriză pe care nu am văzut-o venind. Ce? Ce e asta? Nu înțeleg! Oh! Wow!
Ei, bine, chiar i-a ieșit asta. Ce? Nu-mi vine să cred! Este cu adevărat Jeff? Ce porți? Arăți exact ca mine? Uite cine vorbește! Bezea! Ce porți? Eu am întrebat primul. Ei bine, uite, m-am săturat de oameni care spun că nu ne potrivim, așa că m-am gândit. Și m-am gândit, ce se întâmplă dacă mă îmbrac așa cum te îmbraci tu? Nu o să crezi! Și eu am crezut exact același lucru. Dar sincer, cui pasă ce crede cineva despre noi? Da, ai dreptate. Îmi plac finalurile fericite. Dacă ți-a plăcut și ție, apasă butonul de like și abonează-te la canal. La revedere!